să-i salut pe cei cu mass media, care sunt prezenți împreună cu noi astăzi. E adevărat, am fost sunat și de alte ziare și posturi de televiziune nepenticostare. Mă bucur însă că cei ce sunt frații noștri s-au ținut de cuvânt și sunt aici. Salut redactorul șef de la revista noastră centrală, Cuvântul Adevărului, pe fratele Puterie, împreună cu soția. Îi rog să se ridice, Domnul să binecuvinteze. Dacă nu vă vin revistele la timp, aveți probleme cu ea, stați de vorbă. Cel de-al doilea e directorul de programe de la postul de radio FM, un post de radio care noi îl ascultăm cu multă plăcere și fratele ascultă, fratele Gem Drăgan. E și membru la Betania și a venit la Betania. Să binecuvinteze Domnul. Zilele trecute mi s-a luat un interviu care deja a fost dat pe postul de televiziune și apreciez faptul că multă promptitudine frații de la televiziunea Alfa și Omega au înțeles și atunci și au înțeles și astăzi să fie aici. În mod deosebit, îl salut pe fratele Pețan, îl rog să se ridice, împreună cu echipajul, care sunt astăzi aici și filmează. Domnul să vă binecuvinteze. Dacă vor veni și alți reprezentanți ai mass mediei, îi primim cu bucurie. Nu avem nimic de ascuns, e multă transparență, multă bucurie și cred că Domnul are multă binecuvântare pentru toți. Amin. Amin.
Amin.